Prin urmare, giurgiuvenii care nu au avut până acum plăcerea să viziteze Spitalul Județean mai au de așteptat. Nu se știe exact care au fost motivele deciziei de amânare a inițiativei luate de Ministerul Sănătății, însă potrivit unei adrese trimise direcțiilor de sănătate publică din toată țara de Ministrul Sănătății, acțiunea Porți Deschise se amână pentru o dată care va fi comunicată ulterior. Asta spun mai mari statului din cauza apariției unor disfuncții la nivel național în ceea ce privește corelarea organizării evenimentelor în cadrul unităților sanitare, datorate în principal intervalului scurt de timp alocat. Ziua Porților Deschise la spitale, instituită pe 22 august la solicitarea Ministerului Sănătății, nu este tocmai simplu de realizat, având în vedere specificul activității într-o astfel de instituție, spun cei din domeniu. Ministerul nu a detaliat cum vede organizarea unui astfel de eveniment, însă a precizat că se exclud de la vizitare secțiile de boli infectocontagioase. Asta ar însemna că vizitarea celorlalte secții ar fi permise, doar că practic ar fi mai greu de făcut. Spre exemplu, la Spitalul Județean de Urgență Giurgiu, chiar dacă programul de vizită este zilnic, asta nu înseamnă că pacienții internați în spital vor fi pe post de exponate și toți cei care vor avea chef să facă pelerinaje prin saloane vor fi și acceptați de bolnavi. Dacă oficialii din minister s-au gândit că oameni sănătoși care nu au rude sau prieteni în spital ar fi interesați să viziteze unitate spitalicească în timpul lor liber, celor internați nu li se poate impune să se lase vizionați în pijama cu tuburi de dren și pansamente de zeci de persoane străine. Conform legii, pacienții au dreptul la intimitate. De asemenea, este greu de crezut că spitalul îi va putea monitoriza pe toți cei care intră, să aibă halate și papuși de unică folosință, atât pentru protecția lor, cât mai ales a celor de pe pat. De spital. De la vizitare în ziua Porților Deschise vor fi cu siguranță excluse și sălile de operație, secțiile chirurgicale sau reanimare terapie intensivă. Ineditul eveniment ar fi fost organizat împreună cu Direcția de Sănătate Publică, iar giurgiuvenii care vor dori să vină la spital în calitate de vizitatori vor avea acces la unitatea de primiri urgențe, la laboratorul de radiologie și imagistică medicală, dar și în cabinetele de ambulatoriu integrat. Acțiunea anunțată pentru vineri ar fi trebuit să aibă loc între orele 9:30-12:30, iar medicul care asigură asistența medicală prin linia de gardă ar fi fost și ghidul curioșilor.